Bună! Astăzi m-am gândit să fac un clip cu colecția mea de make-up pentru că de mult mi s-a cerut și nu am avut timp până acum. Și o să încep mai întâi cu fardurile de pleoape și da, să încep de aici cu trusele. Aici am o trusă de la Gate, foarte frumoasă, îmi place foarte mult pentru că are nuanțele foarte pigmentate. Și pentru că în afară de nuanțele de ochi, conține și creion de ochi, creion de buze, luciu de buze, mascara și două nuanțe de rujuri superbe. Bun, și aici are și o oglindă mare. Apoi, trec la următoarea. Aceasta este o palețică luată din comerț, care conține farduri de ochi, acestea. Și are și 3 pudre, iar aici are și 2 blașuri, dar care s-au spart și arată groaznic și nu mai vi le arăt. Da? Bun. Apoi, aici am o trusă de la Ruby Rose, aceasta, de aici, care are farduri pentru ochi, în 2 părți, aici, blașuri. Și arată superb, se închide exact așa, uitați cât de drăguță este. Bun, apoi aici am o trusă cu nuanțe din acestea, cum să le spun, care le-ați mai văzut voi, umbre, să zic așa, nu mai găsesc cuvintele. Aici am o trusă de la Ruby Rose din aceea cărticică. Încă una pe care o știți deja din tutorialele mele. Și încă una. Am 3. Bun. Să trecem mai departe. Aici am o trusă de 120 de culori. Are culori superbe, foarte pigmentate. Arată extrem de bine. Bun. Aici am încă o trusă luată din o parfumerie care are nuanțe foarte pigmentate, foarte bună, și am 2 de la aceeași marcă, să zic așa. Da, și ele sunt pe manele și se închid când se închid. Da, acesta este și nu așa. Când se închide arată cam așa. Una și cea de-a doua la fel. Foarte drăguțe. Aici de tot mai am o trusă, tot dintr-o parfumerie luată, un No Name, care are 2 pudre superbe, farduri de obraz și nuanțe de pleoape. Da, acesta este cam închis, acesta doar îl folosesc, am folosit. Bun, aici am paleta de 100 de culori de la Elf, care este mai mult decât celebră. Paleta de la J'adore, de care v-am povestit, foarte drăguță, foarte bună, o am de ceva vreme. Și acum o să vă arăt și paletele mai micuțe. Și să începem. Aici am o paletă de la Revlon, de 4 nuanțe. Da? Bun. Apoi, aici am de la Avon o palețică cu 2 nuanțe, un duo, da, un fard spart, dar care are o nuanță superbă, un roz superb, No Name, încă o palețică tot de la Avon, 2 culori, No Name, părduleț, de la Ruby Rose, 4 nuanțe, de la Oriflame cum se pronunță, nu știu, niciodată n-am reușit. De la Color Trend, de la Avon, tot de la Visions, Oriflame, Color Trend, acesta este foarte drăguț. Da, aici am tot de la Oriflame, acesta este un fard cremă. Da?
și mai am aici un far din acesta multifuncțional care poate fi folosit față, ochi, buze de la Avon și încă unul de la Avon care este cu pensulică, este un roz, ca să nu-l mai deschid. De la Avon 4 nuanțe. Bun. De la L'Oreal un verde care bate spre auriu, nu se vede foarte bine. Bun, de la Maybelline. Bun, tot de la Color Trend, foarte frumos acest fard. Are niște nuanțe superbe. De la Glam 4 nuanțe. Și aici mai am câteva mono care sunt no name-uri. Acest mauve este foarte frumos. Un roz, un pigment roz. Încă unul tot roz. Roz. Acesta care are două nuanțe foarte drăguțe. Și aici mai am unul tot de la Oriflame. Bun. Aici mai am o paletică de culori. Care este tot un no name, dar are nuanțele foarte pigmentate, este super. Aici am o paletică de la Alixa Vien, care observ că se vede albastră. Doamne ce... Da, ea este mov, nu știu cum să o fac să se vadă chiar mov. Deci are nuanțe de mov aici, nu de albastru. În fine, chiar se vede ciudat, este superbă. Este numărul, că poate o găsiți și vreți să... 307. Bun. Tot de la Avon, o singură nuanță, o palețică no name care are niște nuanțe superbe, tot de la Avon un iluminator, în acesta de la Color Trend, de la Ruby Rose această palețică superbă, încă o palețică no name, care această nuanță este superbă pentru că este un gri și are reflexii verzi. Bun. Încă o palețică de la Ruby Rose. Vedeți ce nuanțe frumoase are. Sunt superbe. Încă una. Am două, mi-am luat atunci. Au nuanțe asemănătoare. Bun. Un far trio de la Avon. Bun. Aici am 4 farduri de la Max Factor care sunt superbe. Bun, îmi plac foarte mult. Bun. Aici am un fard de la Alixa Vien, care acesta poți să-l folosești pentru obraz. Eu îl folosesc pentru obraz, dar el este de ochi. Aici am o trusă no name, tot așa cu nuanțe drăguțe, vedeți că aceasta o folosesc aproape zilnic, nu prea mai am în ea. Și aici am făcut eu o mare purcărie, am încercat să fac un blush cremă, pusem eu pe net, dar mă rog, a ieșit o mare porcărie, vreau să vă arăt asta, o să o arunc. Și aici mai am o trusă care o folosesc la fel cu mare drag, am terminat multe nuanțe din ea, se și vede, este cam vechi. Da, și cam aceasta este colecția mea de farduri de ploape. Și haideți să vi-l arăt și pe Ricky, papagalul meu nebun. El este. Salută fetele, Ricky. Hai să vedem dacă știi să le saluți. Știi?